Bună tuturor! Astăzi o să vorbim despre meseria de agricultor. Haideți să vă prezint câteva utilaje cu care agricultorii lucrează. Vă prezint primul utilaj. Cu siguranță ați ghicit deja despre ce este vorba. Acesta este un buldo excavator. Cu acest utilaj, în agricultură, putem să ne ajutăm în foarte multe lucruri. Cu acest buldo excavator putem să ridicăm acest sac imens de mare de îngrășământ, care se pune pentru grâu, pentru porumb, care să crească cât mai mare și cât mai frumos. Haideți să mergem mai departe. Vă prezint aici un tractor mare, cu ajutorul căruia putem să prelucrăm pământul. Putem să punem în spatele tractorului alte utilaje care ne ajută în prelucrarea pământului. În spatele acestui tractor putem să punem plug, disc sau freză sau orice altceva. Mai putem să punem în spatele acestui tractor o remorcă. Haideți să vedem ce remorcă. Este o remorcă mijlocie care se atașează de tractor, de un tractor mai mare. În această remorcă, cu ajutorul buldo-excavatorului, putem să punem în ea îngrășământ sau orice altceva ce vrem să transportăm pe câmp. Putem să punem bazine cu apă pentru a uda pe câmp porumbul sau orice altceva ce am semănat acolo. Aici vă prezint un alt tractor, un tractoraș micuț, dar foarte puternic. O să vă și atașez un videoclip în care o să mă vedeți cum merg eu cu acest tractoraș pe drum. Tractor mijlociu cu care putem să facem același lucru ce putem face și cu tractorul mare, doar că are o capacitate mai mică. Putem să atașăm de ea o remorcă mai mică sau una mai mijlocie. Iar acest tractor are o putere mai mare și putem să transportăm cu ea foarte mult. Iar acum haideți cu mine sus să vedem cât de sus poate să ne ridice brațul acestui buldo excavator. Haideți să vedem! Haideți să vedem cum o să ne ridice acest buldo excavator. Sunteți pregătiți? Puțin îmi este frică. Și mă ridic! Sus, până la cer. Și acum o să vedeți cât de sus sunt. Vă arăt acum. Sunt foarte sus. Iar buldo excavatorul e acolo jos, tractorul și orice altceva. Iar acum o să mă lase în jos. Coborâm. Și am coborât pe pământ. În sfârșit. Să știți că cel mai bine este pe pământ și nu sus. Prezint un alt utilaj. Acest utilaj se numește presă de balotat. Ce putem face cu acest utilaj? Haideți să vedem. Avem nevoie de paie, fân sau lucernă, care o să intre aici. Fânul este luat de pe jos cu ajutorul acestor ace. Parcă ar fi niște dințișori al unui monstru. Mai mulți dințișori care iau fânul, paiele. Și tot acest material este introdus în acest utilaj, este dus aici în lateral, unde se va face balotul. Și vă și arăt un balot. Uitați aici. Nu este atât de greu, pot să o ridic și eu. Aici este o altă remorcă, o remorcă foarte mare, foarte înaltă, care are un tocător. Acest tocător, tot așa cum și presa de balotat, ia de pe jos fânul sau orice altceva uscat, introduce înăuntru, sus, o să fie suflat înăuntru în remorcă, tot ce ia de jos. Iar în remorcă totul intră tocat, mărunțit. După ce totul este suflat înăuntru în remorcă, când ajungem acasă cu aceasta, totul se descarcă singur.
această remorcă descarcă totul singur, automat. Deci nu mai trebuie să ne chinuim noi să dăm jos totul din remorcă. Wow, ce utilaj mare! Acesta este o altă presă de balotat. Dar acesta nu face baloți pătrați, ci face un balot din ăla mare, mare și rotund. O să vă atașez aici o imagine să vedeți ce balot mare face această presă. Tot așa, în această presă, totul este luat de jos, este luat fânul, paiul sau lucerna, înăuntru este prelucrat și în spate iese balotul cel mai mare rotund. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Ați văzut doar câteva dintre utilajele pe care le folosesc agricultorii. Sunt utilaje care oferă un mare ajutor pentru oameni, pentru că nu mai trebuie să facă totul cu mâna. Totul fac cu ajutorul acestor tractoare, prese de balotat, remorci tehnologice, tocătoare și altele. Ne revedem data viitoare. V-am pupat! Pa!